altă iarnă s-a trecut. Începem? Nu știu, de parcă lipsesc. Noi acum, dacă au plecat 3, am rămas 15, nu? Da, da. Da. Uitați, domnul cu albastru, domnul. Domnul Bagache! Haideți aici! Doamna Bagache, haideți! Ce mă ce mai mă dacă mi-am rupt piciorul, două picioare rupte, nu pot să stau așa, mă ia de la aștept. Și am două picioare. Ce ai reușit să faci? Am căzut în Cuba de la o scară și acolo, dacă au cei mai proști doctori din lume, n-au văzut că e fractură. Nu spun. Și mi l-au văzut. Vreau un loc să vă împozez. Să vă împozez. Da. Haideți, începem. La un meu, la un meu. Da? Vă rog, gata, să-i încep. Da. Da. Deci, ca edificiu, ca edificiu creștin ortodox, pentru că inițial a fost ortodox, dar acum este muzee, dar a fost ortodox edificiu, este de fapt cel mai mare din lume. Are 57 de metri înălțime, diametru 32 și o suprafață totală de 7500 de metri pătrați. M-aude toată lumea, că nici nu pot să urlu foarte tare. Da, se aude? Da, da, dacă nu pot foarte mult să... Da. De 7500 de metri pătrați are tot edificiu. Bine că v-a lăsat să intrați fără din asta. Da, exact, am mirșit. Mi s-a încălzit capul. Da, s-a încălzit. Foarte în sine. 57 de metri. Da, 57 de metri înălțime, 32 diametru și 7500 de metri pătrați, toată superficia, cu naos, pronaos, cu toată superficia care are, 7500. Deci v-am zis cel mai mare ca edificiu creștin ortodox, dar ca edificiu creștin, atunci când suntem creștini, suntem și catolici, protestanți și evangheliști și mai știu ce, este de fapt al patrulea cel mai mare din lume, după Pavel, Sfântul ăsta, Pavel în românește Paul, nu? Peter, pe urmă ăsta, Peter din London și Domul din Milano și acesta, deci al patrulea, bine? Ce-a rămas, v-am zis, din perioada originală este structura, adică vedeți toate coloanele și toate astea din marmură, ce este și solul și ce este și pe pereți. Coloanele care sunt foarte diverse, vedeți, din marmură albă, din porfiră, din granit, în partea cealaltă, pentru că toate aceste coloane au fost reciclate ca material și aduse din diverse temple păgâne. Deci când au fost terminat cu păgânismul, deci nu mai idolatrau pe Artemisa, pe Zeus, pe așa, au început să idolatreze pe Fecioara cu Crisul, cele au fost lăsate, abandonate, lăsate în urmă și Justinianul s-a reciclat, exact, am adunat pentru toate construcțiile lui. Deci asta s-a și terminat într-o perioadă relativ foarte scurtă de timp, în 5 ani, vă dați seama, pentru acea epocă, vorbim de anii 500, deci fără mașinăria, deci totul a fost făcut manual, deci 5 ani într-adevăr a fost record, timp record. Mozaicurile, de fapt, care erau, nu au rămas foarte multe. Ce se întâmplă? În secolul al VIII-lea a fost o perioadă numită perioada cunoscută ca perioada iconoclastă în anii 700, când foarte mulți atunci s-au dus în Capadocia și au fost distruse toate mozaicurile cu reprezentări, deci fizice. De ce? Nu știm exact. Probabil se supune că a fost o influență din islam, pentru că și islamismul începe cu acea perioadă. Deci toate mozaicurile care au fost făcute atunci, toate au fost distruse.
Ce vedem noi acum, majoritatea au fost făcute după Marea Schismă. Da? Deci separarea celor două biserici, Marea Schismă, în română se zice? Chiasmă. Da, da. Marea Schismă. După Marea Schismă, care a fost în 1054 după Hristos, când s-a separat biserica creștin-ortodoxă de catolică. De aceea, majoritatea reprezentărilor care le vedem aici sunt fecioară ortodoxă. Deci reprezintă acoperită, cu vânul complet, față de cea catolică care are părul lăsat liber și coroană ca o rână. Deci foarte puțin în apsida centrală, bine, n-au coborât perdeaua, e tot, nu prea se vede, dar așa un pic puteți să vedeți totuși, da? E acoperită cu perdea, vedeți acolo, în apsida centrală pe sus. Ați văzut-o, da? Da, da, da. E perdeaua și nu se vede, acolo, dar vezi? Este în spatele perdelii. Îi trage perdelele, aia să nu se vadă. În spatele perdelii este fecioara cu pruncul. Bine, nu se vede. Fecioara cu pruncul din secolul 11, deci după Hristos. Și în arc, pe dreapta și pe stânga, bine, pe stânga nu mai e deloc, pentru că ce se întâmplă când a fost transformat în moschee în 1453, aceste mozaicuri au fost acoperite cu gips. Toate. Deci nu au fost distruse de sultanul Mahomet Cuceritorul. El a ordonat să fie toate acoperite. Acum nu știu, unii spun că da, el era înamorat de artă. Într-adevăr, era. Pentru că chemase foarte mulți artiști în perioada lui să lucreze cu leafă. A venit Gentile de Livin, a lucrat 2 ani, a făcut portrete. Alții spun, acum, varianta creștinăție, era mai greu să le distrugă, era mai ușor să le distrugă. Da, clar. Da. Mă, nu știu care e varianta, poate că a fost, da, nu știu, da, poate că și așa, poate că și așa. În schimb, asta a fost ca o protecție împotriva umilității, pentru că au fost protejate. Değerli misafirler, lütfen cami içerisinde ellerimizle ayakkabılarla dolaşmayalım. Değerli misafirler, lütfen cami içerisinde ellerimizle ayakkabılarla dolaşmayalım. Ayakkabıları ayakkabılıklara bırakalım. Sen buraya bak. Buraya. Tamam.
Yere sürme, yere. Thank you.